Și am intrat și noi un pic la de post. Am o scoate ca. I-am omorât pe toți. Aproape. Oricum. Urcăm scările. Și un tank. Dinamicii noștri erau cu AK-47 Red Dot. Sărim. Cum se vede fumul ăsta așa verde. Și am luat și pe cel de pe mașină care trăgea cu mitraliera de calibru 50. Dăm 4 și dăm air support numai acolo la ei. Și o să vină cu avionul și o să trag pe rachetă. Să ne uităm măcar dacă nu murim. Au, uitați. Și cred că au murit. Cum a trecut RPG-ul pe lângă ei. Mai uităm. Din nou se retrag. Parcă... ăla este... a, sunt al lor, credeam că sunt al nostru. Și nu mai am gloanțe la... și să dăm din nou un airport și cred că l-am dat prost. Nu știu, parcă l-am dat cam departe, dar sper să-l tragă-ne. Și l-am nimerit. Și nu am gloanțe la arma principală, care este un, am uitat să precizez. Scar el. AK-OG. Am să vedem. Să încercăm să tragem cu SP-ul. Primul nostru kill. Aruncăm grenadă și flashbang. Fugi. Să intrăm aici înăuntru. Să vedem ce arme au ei. Nu contează, o să o luăm. Ca să avem și noi cu ce să tragem. Și în sfârșit i-am ucis pe toți. Continuăm. Ce trebuie să facem? A, intrăm în canal. Și aici cred că ne vom da măștile jos. Nu știu, așteptăm.
să vedem. Verifică de fumul toxic cu un aparat și așteptăm să vedem dacă este sau nu fum aici. Deci am primit rezultat negativ, adică nu este fum și putem să ne dăm măștile jos. Și ne-am dat și masca jos. Păcat că avem arma asta principală foarte slabă. Dar mai bine decât nimic. Este foarte întuneric. Să vedem în ce parte o ia. Dreapta. Așteptăm să deschidă ușa.